I-am făcut poză, ține. Ai pornit, nu? Ba da. Nu, dar e nevoie să punem pus. Filmează și florile, să nu arăt, că nu mă crezut că am așa flori. Denisa! Ce? Nu mai merge? Filmezi, nu, da. Dar nu pe mine, măi, florile. Să nu cală mele. Denisa! Hei! Mă! Iubesc că sunt mai urcat în apă ieri. Nu, dar se udă pe mine și apoi se șterge de ea. Păi da, și să fie frig. Hei! Nu pupa! Poate muși piscina și se găurește. Mă! Îi place piscina. Denisa! Di di di!